Bine v-am găsit, bine v-am regăsit, dragilor din Zodia RAC, oriunde v-ați afla. Iată-ne din nou împreună la o nouă lectură, de data aceasta pentru ultima perioadă a lunii octombrie, mai precis perioada cuprinsă între 27-31 octombrie inclusiv, așa că toți cei care aveți soarele, luna, Venus, ascendentul sau oricare alt aspect astral important pentru voi din harta voastră natală și care are legătură cu Zodia RAC, această lectură este de asemenea și pentru voi. Ca de fiecare dată nu uitați, este totuși o lectură generală, așa că vă rog să luați decât acele mesaje care vor rezona cu voi, restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte energii care într-o mai mică sau mai mare măsură au o legătură cu Zodia RAC. Zise toate acestea, haideți să vedem care este situația importantă de știut pentru voi, dragilor din RAC, în această ultimă perioadă din octombrie, mai precis în perioada 27 până pe 31 octombrie. Ce este important de știut pentru dragii mei din RAC? Și haideți să vedem. Of. Deci, dragii mei dragi, există o activitate foarte intensă și aș spune că care îți dă ceva emoții. Există posibil niște, nu știu, comunicări, relații intime, o activitate destul de accentuată în această ultimă perioadă din octombrie, care într-un fel sau altul te face mult mai emotivă, dar care eu aș spune că la sfârșitul acestei perioade vei ieși mult mai optimistă și vei avea mult mai multă încredere. Acum, am un lucru important de spus pentru cei care la lumina lunii au tot felul de întâlniri. Tot felul de întâlniri în mod repetat. E posibil ca acest lucru să iasă la lumină, dragilor. Așa că nu știu dacă să vă spun să aveți grijă, habar n-am. Mie asta îmi spun cărțile, e vorba de o activitate de noapte, ca să zicem așa. În mare parte e vorba de sexualitate, de relații intime, de relații în care mai mult partea asta chimică este foarte accentuată, dar mie, cel puțin Lenormandu, din punctul ăsta de vedere, îmi spune că va ieși la lumină acest lucru. Acum, că e ceva care voi poate vreți să ascundeți, că e ceva care nu vreți să ascundeți, dar știți cum e cam cu două tăișuri. E o informație cu două tăișuri. Pentru unii lucrul ăsta poate să fie ceva de bine, pentru alții nu știu eu cât de bine poate să fie. Eu îmi fac datoria să vă spun ce informații îmi transmit mie cărțile. Așa, per general, dacă nu vorbim de acest aspect intim, cum am mai spus, vorbim de această idee de, cum să spun eu, de activitate pe partea asta a, cum să zic eu, a romantismului, a unei... Sau poate pur și simplu unii dintre voi o să vă arătați adevărata voastră față, da? Total diferită față de cum v-au perceput ceilalți. Poate să fie și acest lucru. Haideți să vedem ce ne spune tarotul. Ce vine pentru dragii mei din RAC în această săptămână, în această ultimă perioadă cuprinsă între 27-31 octombrie, atât pe plan profesional, financiar sau
sentimental. Și haideți să vedem. Pe plan profesional, o reușită zodii de apă, la fel ca și voi, Rac, Pești sau Scorpion, aici puteți fi foarte bine voi, și avem de asemenea și zodii de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Se pare că pe partea asta profesională, într-adevăr, aveți parte de o recunoaștere a muncii voastre sau posibil să obțineți un job poate mai bun și decât v-ați fi imaginat voi. Cert este că sunt niște proiecte care încet încep să progreseze, să meargă înainte și într-o manieră chiar foarte sigură. Există posibilitatea poate a unei avansări pentru unii dintre voi sau poate, nu știu, încercați să rămâneți, ofertele sunt, încercați să rămâneți cu acele oferte care, într-un fel sau altul, eu aș zice că sunt mai ferme, sunt mai avantajoase pentru voi. De asemenea, putem vorbi de o energie de pământ. Asta în cazul în care, desigur, voi aveți poate un ascendent într-o zodie de pământ, Taur, Fecioară sau Capricorn, sau, într-adevăr, apare o energie care ar putea, nu e obligatoriu, să aibă legătură cu aceste zodii și care pe partea asta a muncii îmi vorbește de niște progrese. O persoană care să poată să vă ajute într-o avansare sau cel puțin această energie să joace un rol foarte important în viața voastră profesională în această ultimă perioadă. E posibil ca respectiva energie să vă poată ajuta, da, în găsirea unui job sau să vă dea informații importante vis-a-vis de acest lucru. Haideți să vedem cu banii. Cu banii se repetă o zodie de foc, Pești, și avem zodia Leu, desigur. Dragilor, cu banii, eu aș zice că nu stați chiar atât de rău. Nu știu dacă începeți cel puțin această perioadă destul de bine. Și chiar dacă aveți ceva necesități bănești, există cineva din familia voastră care va încerca oarecum să vă ajute, da? Și să vă sprijine. E posibil ca voi să recuperați, nu știu, ori să reparați o situație bănească. Da? E posibil să vină niște bănuți către voi, dar, cum să spunem, într-un interval foarte scurt de timp, adică e posibil azi, dau un exemplu, azi stai și te gândești de unde, Doamne iartă-mă, fac eu rost de bani. Și mâine, pur și simplu, să apară că a fost un împrumut lui Costică și nu ți-a mai dat, ți-ți luase gândul de la ei și te trezești cu respective bănuți. Da? Ceva de genul ăsta. Am dat un exemplu. Mergem mai departe, de să vedem pentru cei care sunteți deja într-o relație, care formați deja o pereche. Dragilor dragi, că se repetă cifra 4 de 2 ori deja. Asta îmi vorbește de mai mult de necesitatea de a face un pic de ordine în relația voastră, de a face un pic de ordine poate în anturajul vostru, în anturajul relației voastre. Cinciul de bâte îmi vorbește de discuții, dar cum să spun eu aș zice mai mult că sunt niște discuții care sunt provocate de cu totul alte persoane și nu neapărat de voi, cei care sunteți implicați în relația voastră. Lucru care duce la un moment dat la o stare de epuizare, la o stare de lehamite, la o stare în care zice m-am săturat, nu mai vreau, pur și simplu simt nevoia să fug cât văd și unde văd, să nu mai aud, să nu mai văd pe nimeni. Lucrul ăsta, mare atenție că poate aduce și un soi de o liniște păguboasă în relația voastră. Poate aduce și acea stare de monotonie, de apatie, de acea atitudine în care simți nevoia parcă să te aperi permanent și lucrul ăsta te obosește și te epuizează de energie. Așa că încercați
Așa cum o spun de fiecare dată de câte ori am ocazia, tarotul nu obligă să faceți nimic. Tarotul vă spune cum sunt energiile în momentul în care se citește și restul depinde de voi, că voi puteți să schimbați aceste energii. Da, există liberul arbitru și aici trebuie să fac o mică paranteză pentru că sunt sigură, nu vreau să mai am mesaje de genul păi ce facem, doamnă, păi și unde mai e destinul, păi și unde mai e karma, păi și până la urmă care-i treaba, avem destinul deja scris sau avem karma care trebuie să o facem, să o rezolvăm în viața asta și tot felul de chestii de genul ăsta, care până la urmă sunt perfect normale și firești. Și acum, de asta am zis că fac o mică paranteză vis-a-vis de acest lucru. Dragilor, atât karma, atât destinul, cât și liberul arbitru sunt într-o conexiune. Este un cumul de factori care ne construiesc viața. De ce? Pentru că în momentul în care vii, pentru cei care cred, desigur, în reîncarnarea sufletului, da? În momentul în care tu vii în această viață, tu vii cu un cod genetic, tu vii cu un lucru pe care nu va mai trebui să-l repeți, va trebui să-l repari, va trebui să-l vindeci în această viață. Nu? De aici avem și nodul nord. Da? Și avem nodul sud și nodul nord. De asemenea, deci aici intervine ceea ce noi trebuie să reparăm. Pe urmă, vine liberul arbitru, care ne lasă să facem alegerile pe care noi le considerăm cele mai corecte, cele mai bune sau care ne pot ajuta ca să ducem această karmă la bun sfârșit. Cât privește destinul, sunt anumite puncte cheie cu care universul, divinitatea vine de-a lungul întregii noastre vieți, dar unde noi, știți cum e, că Dumnezeu vine și îți dă, dar nu-ți bagă și în guriță. Și atunci unde noi din nou trebuie să folosim liberul arbitru în acele momente cheie și să facem alegerile cele mai corecte. Da? Deci e un cumul de factori și am încheiat paranteza. Așa că, dragilor, pentru cei care sunteți într-o pereche, revenind la lectura noastră, avem, cum să spun eu, o situație posibil conflictuală pe care să nu o creați neapărat voi, să vină cumva din exterior, să vină de la alte persoane cu care poate conviețuiți sub același acoperiș și cumva totul se răsfrânge asupra voastră. Încercați pe cât posibil să nu lăsați ca alții să vă afecteze propria voastră relație. Pentru că lucrul ăsta nu va duce decât la stări de epuizare, la stări de apatie, la stări de lehamite, de lipsă de energie. Mergem mai departe și haideți să vedem cei care sunteți singuri. Avem zodia Vărsător aici și zodia Balanță. Dragii mei, cei care sunteți singuri, voi sunteți într-o fază destul de optimistă, aș spune. De ce? Vă pregătiți de începutul unei noi relații. Acum e posibil ca această nouă relație ori să aibă legătură cu o energie care să aibă legătură în general cu justiția, nu știu, să lucreze că e printr-un notariat, că e vreun avocat, judecător, nu știu, să lucreze în domeniul ăsta al justiției sau pur și simplu vreți să începeți acest nou început cu dreptul. Vreți să începeți într-o manieră, cum să spune, cât mai echilibrată, cât mai așa molcom, nu vă grăbiți, le luați pendelete ca să aflați cât mai multe despre persoana în cauză și să fiți voi un pic mai echilibrați, da? Este, cum să spun eu, să aveți acea armonie de care este nevoie până la urmă în orice relație. Acum, e posibil ca această nouă relație, dacă mai am o variantă, această nouă relație să o descoperiți sau șansa unei noi relații să o descoperiți în momentul în care poate vă duce să semnați niște documente, să legalizați niște acte, nu știu, să umblați prin tot felul de instituții, poate ale statului sau că vă duceți și vă plătiți o amendă, de exemplu. Cert este că sunteți foarte axați ca ceea ce voi vreți să începeți să fie bazat pe adevăr și onestitate. Asta da. Și asta e ca o dorință care devine cumva realitate și care vă dă așa
un optimism foarte bun și vă face așa să vă recuperați un pic credința, atât în voi cât și în divinitate, în univers. Haideți să vedem ce e mesaj important am pentru voi, dragilor din RAC, în această perioadă 27-31 octombrie. Un mesaj, te rog, pentru dragii mei din RAC. Să vedem. Dragilor, renunță la a mai sta în defensivă. Așa cum bine am văzut. De ce? Spune așa, a sta în defensivă este un semn de slăbiciune. Prin comunicare te simți mult mai puternică sau te păstrezi mult mai pe un drum mult mai strong. Fii centrat. Foarte interesant. Deci haideți să reluăm. Spune așa, renunță în a mai sta în defensivă, da? În a simți nevoia mereu să te aperi de câte ceva. Spune așa, că a sta în defensivă înseamnă, este un semn de slăbiciune. Pentru a comunica într-un mod mult mai puternic, rămâi atent și ascultă ce are celălalt de spus, dar oferă un răspuns clar și fără să te simți obligat să stai în defensivă, să te aperi, să te justifici. Într-o oarecare măsură, știți cum e, că cea mai bună, chiar mă auzeam și zilele astea, mai ales de când discuțiile astea cu războiul care nu se mai termină și așa mai departe, chiar spunea, zice, dom'le, cea mai bună armă e atacul. Da? Să nu stai să te lovească. Da? Ceva asemănător aici. Probabil că mulți dintre voi până acum, mereu de câte ori vă ataca cineva verbal, încercați oarecum să vă justificați, știi, uite, din cauza asta n-am putut, din cauza asta nu s-a făcut cu tare lucru. Nu mai este cazul să vă tot justificați și să stați în această permanentă defensivă. Este un semn într-adevăr de slăbiciune, pentru că ceilalți din jurul vostru vă percep ca pe niște persoane slabe. În momentul în care, dau un exemplu, nu știu, îmi vine mie acum în cap un exemplu de idiot, dar simplu, vine Cutărescu la tine și spune, domne, am nevoie de, nu știu, dă-mi 1.000.000 de aia vechi, că eu sunt pe vechi. Și tu îi spui, știi, uite, din tot sufletul ți-aș da, dar știi, uite, am plătit factura de luna trecută și am rămas fără bănuți, dar uite, dacă vrei îți dau 500.000 sau îți dau 50 de lei, da? Asta înseamnă să bați în defensivă. Când tu poți să dai un răspuns clar, da? Dar fără să mai simți nevoia să te justifici. Și să-i spui, îmi pare rău, nu am acești bani, a trebuit să-mi plătesc și eu cheltuielile și asta este. Din păcate, nu te pot ajuta. Poate cred că nici n-ar trebui să spui ce ai făcut cu ei. Pur și simplu să spui, nu am, îmi pare rău, nu am, dacă aș fi ajut, te-aș fi ajutat cu drag. Deci este un răspuns clar, fără ca tu să începi, dar stai să mă justific, dar stai să spun eu de ce nu am, dar știi, uite, aș putea să rezolv cu tare lucruri, mai ales dacă respectiva persoană are o atitudine verbală un pic agresivă vis-a-vis de voi. Bun, cam atât am avut pentru voi. Eu vă mulțumesc pentru prezență. Sunteți deosebiți. Chiar sunt nevoită, nu? Pentru că sunt creatoarea acestui canal și mai mă uit și eu pe statistică și trebuie să vă spun că am rămas surprinsă efectiv cât de multe persoane s-au uitat la această zodie. Și trebuie să vă mulțumesc din suflet pentru toate gesturile minunate care sunt legate de like-uri, de comentarii, de distribuiri.
și de faptul că vă abonați și de faptul că sunteți aici lângă mine și mă sprijiniți în acest proiect minunat pe care eu l-am început cu niște ani în urmă, care se numește Tarot Flori de Loto. Așa că mii de mulțumiri tuturor, sper să aveți un sfârșit de octombrie cât mai liniștit posibil, găsiți-vă curajul, nu vă lăsați trași la fund, la fundul apei, mare atenție ca să nu se înțeleagă altceva și încercați să, cum să spun eu, să ieșiți un pic din această vulnerabilitate, din această sensibilitate și poate că e momentul oportun să începeți să cam puneți limite sănătoase. Până data viitoare, când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, eu vă doresc tot binele din lume, să aveți parte de multă căldură, de multă lumină, atât în suflete cât și în gânduri și, desigur, să fiți iubiți, dragilor.